Iubiți credincioși, iubiți telespectatori, bine v-am regăsit la o nouă întâlnire din cadrul emisiunii Cuvântul care zidește, de aici, din studioul televiziunii Europa Nova din Timișoara. Vă adresez tuturor tradiționalul la mulți și binecuvântați ani, în deplină sănătate și putere, spre propășirea spirituală și materială a fiecăruia dintre noi, a neamului românesc din țară și de peste hotare, dar și spre pacea și bună așezarea întregii lumi. În ceea ce privește retrospectiva săptămânii, datorită perioadei pe care tocmai am parcurs-o, o perioadă presărată cu multe prasnice închinate Mântuitorului lumii, Iisus Hristos Domnul, Preacuratei sale Maici, Preasfânta Fecioară, cât și Sfântului Proroc Ioan Botezătorul, cel mai mare om născut din femeie, după cum îl cataloga însuși Domnul și Mântuitorul nostru, evenimentele pe care le voi face cunoscute în emisiunea de astăzi s-au așezat de data aceasta pe o filă cronologică mai extinsă. Voi începe prin evocarea unui eveniment omagial de mare emoție duhovnicească pentru toți clericii și credincioșii din părțile Banatului, și anume, la data de 28 decembrie anul 2024, s-au împlinit 10 ani de păstorire a Înalt Preasfințitului Părinte Ioan Selejan în demnitatea eclezială de arhiepiscop al Timișoarei și mitropolit al Banatului. În duminica de după nașterea Domnului din anul mântuirii 2014, Înalt Preasfinția sa a fost întronizat de către Preafericitul Părinte Patriarh Daniel în Catedrala Mitropolitană a Banatului. În prima zi de după întronizare, Înalt Preasfinția sa a făcut un scurt popas la străvechea mănăstire a Partoșului și, în semn de evlavie, de recunoștință și de mulțumire, s-a închinat Sfântului Ierarh Iosif cel Nou, mulțumindu-i pentru tot ajutorul dăruit de Dumnezeu prin mijlocirile Sfântului reprezentativ al țării Banatului. De altfel, Înalt Preasfințitul Părinte Ioan a afirmat nu de puține ori că adevăratul mitropolit al Banatului este Sfântul Ierarh Iosif, pe când Înalt Preasfinția sa îi ține doar locul. Un eveniment de o importanță majoră pentru întreaga națiune română se va desfășura în toamna acestui an. Prin urmare, la data de 26 octombrie anul curent, cu prilejul praznicului Sfântului Mare Mucenic Dimitrie, izvorâtorul de mir, va fi sfințită Catedrala Națională de la București de către Patriarhul Ecumenic Bartolomeu I al Constantinopolului, împreună cu Preafericirea sa Daniel, Patriarhul Bisericii Ortodoxe Române. Evenimentul cu pricina marchează, de altfel, centenarul Patriarhiei Române, adică perioada cuprinsă între anii 1925
și 2025. Tot în acest an se împlinesc 140 de ani de când Biserica Ortodoxă Română a fost recunoscută cu statutul de biserică autocefală. Dacă ne mai aducem aminte, în anul 2018, cu prilejul centenarului Marii Uniri, Patriarhul Ecumenic Bartolomeu I și Patriarhul României au sfințit împreună altarul acestui sfânt locaș, denumit și Catedrala Mântuirii Neamului Românesc. Iubiți telespectatori, am bucuria de a-l prezenta pe invitatul emisiunii din duminica de astăzi, pe unul dintre cei mai populari, cei mai apreciați și cei mai iubiți părinți din partea aceasta de țară, din Banatul Timișan și nu numai, pe părintele dr. Ionel Popescu, vicar administrativ al Arhiepiscopiei Timișoarei și preot paroh la Biserica Adormirea Maicii Domnului de la Parohia Timișoara Sinaia. Părinte vicar, bine ați venit! Vă mulțumim pentru răspunsul pozitiv pe care ni l-ați acordat cu privire la a vă alătura nouă tuturor în această seară binecuvântată de Dumnezeu. Mulțumesc și eu foarte mult pentru invitația adresată și pentru că suntem la început de an nou civil 2025, îngăduiți-mi să adresez și eu telespectatorilor noștri și ostenitorilor de aici, de la televiziunea Europa Nova din Timișoara, un an nou binecuvântat de Dumnezeu, cu sănătate, cu multă bucurie, cu alese împliniri și cu pace în suflete, în societatea din care facem parte cu toții și în lumea aceasta în care trăim. Mulțumesc așadar pentru invitație și o scurtă precizare doar, sunt la Parohia Timișoara Iosefin, nu la Parohia Timișoara Sinaia, pentru că asta este o denumire pe care timișorenii au dat-o cândva bisericii noastre după un local care era în apropiere, însă denumirea exactă a parohiei, fostă cândva Parohia Principele Carol I de bună seamă, este aceasta Parohia Ortodoxă Română Timișoara Iosefin. Părinte vicar, mulți ani ați activat ca profesor de studiu biblic la una dintre cele mai prestigioase instituții de cultură teologică din cuprinsul Patriarhiei Române, Seminarul Teologic Ioan Popasu din Caransebeș. Însuși mie mi-ați fost profesor și îmi aduc aminte încă de la prima întâlnire cu dumneavoastră pe băncile școlii, ne-ați spus un adevăr incontestabil, și anume că atunci când ne rugăm, noi îl provocăm pe Dumnezeu la dialog, dar atunci când deschidem paginile Sfintei Scripturi, a cărților, Dumnezeu ne provoacă pe noi la a ne oferi răspunsul la rugăciunea pe care i-am adresat-o. Deci, în ambele situații ne aflăm în fața unor provocări. Vă provocăm în seara aceasta pe Sfinția voastră să ne introduceți în lumea fascinantă a textului sacru, a textului Sfintei Scripturi, pentru că în duminica de astăzi, numită sugestiv Duminica de după sărbătoarea Botezului Domnului, avem o Evanghelie cu multe și pilduitoare învățăminte. Dacă ați putea să ne faceți așa un rezumat al textului evanghelic pe care bunii noștri telespectatori, în calitate de credincioși fideli, l-au auzit citindu-se în Sfânta Biserică în duminica de astăzi. Ați precizat mai înainte că în această perioadă, de la sfârșitul anului trecut și începutul anului nou, am trecut împreună
și am cinstit pe Mântuitorul Iisus Hristos, care s-a născut potrivit profețiilor străvechi în Betleemul Iudeii, Casa Pâinii, localitatea davidică. L-am văzut cu ochii minții în peștera Betleemului, apoi am cinstit soborul Maicii Domnului și pe Sfântul Arhidiacon Ștefan, întâiul martir creștin, iar în ziua aceea dintâi a anului am avut praznicul tăierii împrejur și am cinstit pe Sfântul Vasile cel Mare, am putea spune întemeietorul filantropiei creștine la nivel mondial, pentru că a fost primul care a instituționalizat aceste activități filantropice, și apoi cu evlavie, cu bucurie și cu dorința de a ne sfinți viața, ne-am botezat și noi la 6 ianuarie, odată cu botezul Domnului în râul Iordan, și apoi imediat la 7 ianuarie l-am cinstit pe Sfântul Proroc, înainte mergător și botezător Ioan. Ne aflăm așadar în această Sfântă Duminică sub această cupolă de lumină care ne aduce în suflet, iată, bucurie, pace, liniște, pe care le-am primit în suflete de la aceste sfinte sărbători. Foarte frumos este denumită duminica aceasta, duminica după botezul Domnului, și avem și duminica anterioară, duminica dinaintea botezului, dar mai avem asemenea duminici în calendarul nostru bisericesc. Avem de pildă duminica dinaintea Sfintei Cruci, duminica de după Sfânta Cruce, duminica dinaintea și de după nașterea Domnului. Iată, sunt denumite așa tocmai pentru a sublinia importanța deosebită pe care aceste sărbători o au în viața noastră de creștini, care ne aflăm pe cărarea împărăției lui Dumnezeu, cum atât de frumos spunea părintele Arsenie Boca, părintele care este înmormântat la prislopul Hațegului și care anul acesta va fi canonizat împreună cu alți 15 viețuitori cu viață sfântă, viața aleasă din cuprinsul Patriarhiei Române, și încă 4 viețuitori de la mănăstirile Sfântului Munte Athos. Iată, așa cum ați precizat deja, un an extraordinar, cum nu a mai fost în istoria Bisericii Ortodoxe Române din 1950, 1956, 1992, când au fost proclamări ale anumitor sfinți, dar ca anul acesta niciodată, pentru că sunt sfinți mărturisitori în vremea regimului de tristă amintire comunist, ateu, mărturisitori care prin viața lor l-au mărturisit pe Hristos Domnul și care au suferit în temnițele comuniste și în alte locuri înspăimântătoare din vremea respectivă, dinainte de 89. Sfânta Evanghelie citită astăzi la Sfânta Liturghie trebuie plasată în contextul lucrării mântuitoare, a propovăduirii Mântuitorului nostru Iisus Hristos, așa cum am învățat noi regulile de bază la Noul Testament, fiecare la vremea noastră în școlile pe care le-am frecventat, și anume să avem textul scripturistic, dar pentru a-l înțelege bine să folosim și contextul și locurile paralele. Altfel nu vom putea pătrunde cât de cât în înțelesul tainic al cuvintelor Mântuitorului nostru Iisus Hristos, al Evangheliei sale, care de bună seamă știm cu toți înseamnă vestea cea bună. Vestea cea bună de astăzi este că Domnul Iisus Hristos, după ce a postit 40 de zile și 40 de nopți și a fost ispitit ca om și a învins ispita diavolului, având și vârsta majoratului, care era 30 de ani în vremurile biblice de acum 2 milenii, având această vârstă, deci după ispitire, merge la râul Iordan și este botezat de profetul Ioan, înainte mergătorul său,
un om cu o viață sfântă, un om cu viață aspră, prototipul, am zice, al asceților, eremiților, anahoreților, monahilor din toate locurile și din toate timpurile. Iar după botez și arătarea Sfintei Treimi, Tatăl, Fiul și Duhul Sfânt, Mântuitorul Iisus Hristos, spune Sfântul Evanghelist Matei și la fel Sfântul Evanghelist Marcu, de pildă, auzind că Sfântul Proroc înainte mergător și botezător Ioan a fost întemnițat, s-a retras în părțile Galilei, spre Nazaret. Acum trebuie precizat un pic de ce s-a retras Domnul Iisus Hristos tocmai în partea nordică a Țării Sfinte, în Galileea Neamurilor, cum era denumit teritoriul acesta. Pe de o parte, cred că s-a retras acolo întrucât nu vroia să fie prezent la începutul activității sale în locul de unde fusese prins, arestat, închis Sfântul Proroc Ioan Botezătorul. El de altfel a și fost deținut în cetatea Macherus, pe care arheologii au descoperit-o în estul Mării Moarte, în Iordania de astăzi, pe munții de altă dată, cum se numeau, ai Moabului, astăzi munții Iordanului. Nu a dorit Mântuitorul Hristos să mai rămână acolo și să dea naștere și la alte tulburări. Pe de altă parte însă, noi trebuie să ținem seamă și de contextul biblic și de profețiile de altă dată care spuneau că Nazarinean se va chema, deși în scrierile Vechiului Testament nu apare un text exact în care să se spună că Mesia, Mântuitorul, când va veni, va fi Nazarinean. Însă putem deduce lucrul acesta dacă deschidem cartea profetului Isaia, pe bună dreptate numit Evanghelistul Vechiului Testament, care la capitolul 8 al acesteia vorbește extraordinar de precis despre venirea și propovăduirea lui Mesia în pământul Zabulonului și ținutul lui Neftali. Acestea erau două seminții ale poporului biblic, erau 12, dar două dintre ele cărora le fusese repartizat teritoriul din partea nordică a Țării Sfinte spre Marea Galilei și ținutul din prejur cu înălțimile Golan de astăzi, după intrarea lui Iosua în țara Canaanului. În vremurile cele de pe urmă, el va acoperi de slavă calea mării, zice profetul Isaia. Va acoperi de slavă calea mării, celălalt țărm al Iordanului, Galileea Neamurilor. Ce frumos! Iar la capitolul 11, același profet înzestrat cu darul vederii înainte. Profeții chiar au fost înzestrați de Dumnezeu, nu prin puterea lor, prin harul lui Dumnezeu, cu darul vederii înainte. Același profet scrie: o mlădiță va ieși din tulpina lui Esei și un lăstar din rădăcinile lui va da. Cuvântul Nazaret vine de la Nețer, din limba ebraică, și dacă înlăturăm consoanele, rămân N, vocalele dacă le înlăturăm, iertați-mă, rămân consoanele N, C, R, care tocmai asta și înseamnă rădăcină, odraslă. O mlădiță va ieși din tulpina lui Esei, adică din neamul davidic, pentru că Esei a fost tatăl regelui David. Iar Domnul Hristos este numit și fiul lui David. Nu striga oare nevăzătorul de la Ierihon: Iisuse, fiul lui David, miluiește-mă! O mlădiță va ieși din tulpina lui Esei și un lăstar din rădăcinile lui va da. Și se va odihni peste el Duhul lui Dumnezeu, Duhul înțelepciunii, al înțelegerii, al sfatului și al tăriei, Duhul cunoștinței și al bunei credințe. Iată cum se leagă lucrurile dacă știm să folosim contextul scrierilor biblice.
Ei, despre asta scrie și Sfântul Evanghelist Matei, că Domnul Iisus Hristos, și am auzit cu toții astăzi la Sfânta și Dumnezeiasca Liturghie, Domnul Iisus Hristos a plecat în Galileea și părăsind Nazaretul, a locuit în Capernaum lângă Marea Galilei, Marea Tiberiadei sau lacul Genizaret, cum se mai numea, în hotarele lui Zabulon și Neftali, exact ceea ce scria cu 700 de ani înainte și profetul Isaia. Acum, de la nașterea Domnului, am aflat că Nazaretul a fost localitatea copilăriei Domnului Hristos. În Nazaret a venit din Egipt cu Sfânta Fecioară și cu dreptul Iosif și acolo a trăit până la vârsta de 30 de ani, când și-a început activitatea publică. Iată așadar o introducere ca să înțelegem ce vrea să ne transmită Evanghelistul Matei prin Evanghelia citită astăzi la Sfânta și Dumnezeiasca Liturghie. Mutarea Mântuitorului în Capernaum, din Nazaret în Capernaum, a fost condiționată și de un eveniment neplăcut, care a avut loc în sinagoga localității natale, să spunem, adică în Nazaret unde a locuit, sinagoga în care Mântuitorul a intrat într-o zi de sabat. I s-a dat să citească tot din cartea marelui profet Isaia, din capitolul 61, celebru pasaj în care prorocul spune: Duhul Domnului este peste mine pentru că m-a uns să binevestesc săracii, da. Sigur? Și atunci Mântuitorul vorbește despre o împlinire a acestor cuvinte, da, exact, fapt pentru care a fost alungat, a fost scos afară, dus spre sprânceana muntelui să fie aruncat în prăpastie, ucis. Și din momentul acela evangheliștii conchid asupra faptului că Mântuitorul a cam terminat-o cu Nazaretul, mutându-se la Capernaum, la Chefernaum, satul lui Naum. Într-un alt context foarte interesant, Sfinții Apostoli Ioan și Iacov, fiii lui Zevedeu, erau originari din Betsaida, o localitate vecină Nazaretului de altfel, tot așa așezată pe țărmul mării. Vecină Capernaumului. Exact. Da. La nord de Capernaum era Betsaida, undeva în apropierea de vărsarea Iordanului în Marea Galilei. Exact. Și tatăl lor, Zevedeu cel bătrân, pescarul, ar fi vândut, să spunem, locuința părintească din Betsaida și ar fi achiziționat o locuință exact pe malul mării în Capernaum, care i-a fost dat apoi Mântuitorului spre a locui în ea. Am văzut cu toții că Mântuitorul era foarte îndrăgostit de natură, pentru că de altfel natura este ca un templu în care Dumnezeu se odihnește. Spune Mântuitorul că să nu ne jurăm nici pe cer, nici pe pământ, pentru că cerul este tronul lui Dumnezeu și pământul așternut al picioarelor lui. Da. Așa. Și o altă chestiune interesantă, pentru că Sfinția voastră bine ați amintit despre cele două seminții ale poporului Israel, despre Neftalim și Zabulon. Aceste două seminții fac parte din cele 10 seminții care s-au abătut de la legea lui Dumnezeu și urmașii acestor fii ai patriarhului Iacov Israel au atras oprobriul, supărare, dacă mânia lui Dumnezeu asupra țării sfinte, pentru că partea aceasta, care se numește ulterior Galileea Neamurilor, a fost cucerită de Asiria, de Imperiul Asirian, și populația a fost amestecată. Peste populația autohtonă a fost adusă populație idolatră și vedeți în Isaia, în capitolul 9, că de aici este citat poporul care locuia în întuneric a văzut lumină mare, arată starea de degradare morală a viețuitorilor din acea parte. Întunericul care a cuprins mintea omului prin îndepărtarea de Dumnezeu și respectiv lumina care prin aparatul profetic, prin dimensiunea aceasta de a prevedea lucrarea dumnezeiască care se va arăta în lume, încet, încet lumina alungă, risipește întunericul, pentru că însuși Domnul a spus că eu sunt lumina lumii. Da, revenind la Nazaret, pe care l-am vizitat de foarte multe ori, și
care nu are o istorie foarte cunoscută, deși este menționat potrivit cercetărilor arheologice, exista cu cel puțin 2 milenii înainte de Domnul Hristos. Domnul Hristos a dorit atunci, la începutul misiunii sale de propovăduire a Evangheliei, să-și arate într-un fel recunoștința față de consătenii săi din Nazaret, în a căror sinagogă el a intrat de mic copil. Acolo s-a format, acolo a auzit prima dată citindu-se și explicându-se cuvintele profetului Isaia și a dorit să își înceapă această frumoasă și rodnică activitate de propovăduire a Evangheliei din localitatea în care a copilărit. Nu s-a putut acest lucru pentru că acești conaționali ai săi s-au împiedicat de niște aspecte foarte, foarte hilare, și anume că nu este acesta oare fiul lui Iosif, nu-l cunoaștem noi că a fost aici tâmplar și așa mai departe, și nu i-au acceptat mesianismul, n-au acceptat că el ar putea fi cu adevărat profetul cu majusculă, cel așteptat, cel vestit de la Moise încoace, și l-au dus pe acea sprânceană a muntelui. Eu am fost și acolo. Este o prăpastie înfiorătoare, plină de stânci ascuțite, pe care dacă se întâmplă să cadă cineva, nu are cum să scape cu viață. Interesant este însă ceea ce spune Evanghelia, și anume faptul că l-au dus până acolo mânioși, și știm cum erau, pregătiți tot timpul să pună mâna pe piatră și să arunce, dar acolo s-a întâmplat ceva. Ceva s-a întâmplat că Domnul Hristos i-a impresionat prin curajul său, prin modul său de a fi, prin modul în care privea, prin demnitatea sa profetică, arhierească, împărătească, i-a impresionat încât, zice Evanghelia, trecând printre ei s-a dus. Este extraordinară precizarea aceasta a evangheliștilor. Trecând printre ei s-a dus, a plecat. Și unde a plecat? A coborât spre Capernaum, cetatea lui Naum, sau orașul lui Naum. E minunat să spui despre Timișoara că este cetatea lui Isus, despre Arad că este orașul lui Isus, despre orice oraș sau localitate, adică acolo pulsează Duhul acesta al credinței, al Evangheliei. Acolo Hristos este recunoscut ca și conducător al cetății și merge în Capernaum. Capernaumul era o localitate cosmopolită, ca și Galileea Neamuri, de aceea îi spune Galileea Neamuri, iată de la Isaia începând, pentru că așa cum ați menționat, la 722 înainte de Hristos, asirienii au cucerit Samaria și Galileea, populația în marea ei majoritate a fost dusă până la Ninive încolo, în Orientul îndepărtat, și s-a aplicat politica aceasta a colonizărilor valabilă și în epoca în care trăim noi. Se mai întâmplă. Și acolo erau și evrei, erau și greci, erau și locuitori din Orient cu credințe idolate și așa mai departe, și acolo Domnul Hristos avea posibilitatea de a-și face cunoscută Evanghelia, mesajul său, nu doar evreilor. Și aici este un aspect foarte important pe care merită să-l subliniem și arată universalitatea mântuirii pe care Domnul Hristos a adus-o, nu doar pentru poporul ales, cum este îndeopște cunoscut, nu doar pentru poporul biblic, nu doar pentru poporul iudeu, ci pentru toate neamurile pământului. Și aici la Capernaum era un mic nucleu al acestor neamuri și era acea sinagogă impunătoare ale cărei fundamente se păstrează, au fost descoperite și pe ea s-a zidit ulterior, dar este acolo. Și acestor neamuri, acestor popoare, Domnul Hristos le aduce Evanghelia, vestea cea bună a mântuirii. Acolo săvârșește atâtea minuni. În sinagoga de acolo ține o serie de predici, cuvântarea euharistică despre trupul și sângele său, care pe unii îi smintește și îl părăsesc, alții, cum ar fost apostolii, au rămas alături de el și le-a explicat ce înseamnă primirea trupului și sângelui său. Deci Capernaumul devine centrul
propovăduirii sale, orașul din care s-au răspândit luminile Evangheliei și spre apus până la Marea Mediterană, și spre nord până la izvoarele Iordanului, și spre răsărit peste înălțimile Golan de astăzi, peste Trahonitida, Iturea, erau provinciile stăpânite de Irod Filip atunci, și dincolo de Iordan în Perea și așa mai departe. De aici, de la Capernaum, din ținuturile lui Zabulon și Neftali, ca să se împlinească ceea ce a spus, ceea ce a profețit Isaia prorocul, pentru că Dumnezeu nu minte, ca să repet ce a spus Părintele Mitropolit Ioan într-o carte recent apărută. Crede, Dumnezeu se ține de cuvânt. Dacă Dumnezeu a rostit un cuvânt prin gura profetului Isaia în urmă cu 700 de ani și a spus așa: pământul lui Zabulon și pământul lui Neftali spre mare, spre Marea Galilei, care de fapt este un lac, dincolo de Iordan, Galileea neamurilor, poporul care stătea în întuneric a văzut lumină mare și celor ce ședeau în latura și în umbra morții, lumină le-a răsărit. Dumnezeu s-a ținut de cuvânt. Dumnezeu nu minte. Dumnezeu este calea, adevărul absolut și viața. Și așa s-a și întâmplat, iată cum descrie și Sfântul Evanghelist Matei. Cine era poporul care stătea în întuneric? Poporul ales, poporul iudeu, care avea oarește cunoștințe despre Dumnezeu, despre unicul Dumnezeu. Avea credința aceasta într-un singur Dumnezeu, credința monoteistă. El a primit-o, acest popor, în mod treptat, etapizat, crescător, de la profeții, începând cu Moise și până la Sfântul Ioan Botezătorul. Dar lumina cea adevărată, că ați citat pe Evanghelistul Ioan cu cuvintele Mântuitorului, eu sunt lumina lumii. Lumina cea adevărată, descoperirea revelației depline în persoana lui Iisus Hristos, acum se arată. De aceea poporul acesta, pregătit oarecum pentru primirea lui Mesia, pregătit de milenii, a văzut lumină mare, lumina adevărată, lumina care este Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu, și care se descoperă nu doar acestui popor, ci și celor ce ședeau în latura și în umbra morții, lumină le-a răsărit. Cine erau cei ce ședeau în latura și în umbra morții? Neamurile, păgânii, care aveau aceste credințe în diferiți zei, în idoli și așa mai departe, cu practicile aferente acestora, ei ședeau în latura și în umbra morții. Ei nu aveau revelația, ei nu fuseseră pregătiți. Aveau ceva din revelația primordială, că sunt filozofii păgâni și poeții care vorbeau despre venirea unui prunc și așa mai departe, dar atât. Ei, prin venirea luminii celei adevărate, am văzut lumina cea adevărată, ei au posibilitatea, li se oferă posibilitatea de a ieși pentru totdeauna din latura și din umbra morții și de a trăi sub cupola luminii adusă de Mesia Mântuitorul. Ați folosit la începutul prelegerii dumneavoastră deloc întâmplător un verb, Mântuitorul s-a retras. Așa și apare în textul grecesc, pentru că inițial Evanghelia Mateiană a fost scrisă în limba aramaică, ulterior tradusă în greacă. Pentru că a scris Evanghelia pentru creștinii proveniți din rândul iudeilor. Sigur. Și trebuia să li se adreseze în limba aramaică. Exact. Și este folosit verbul anahoreo, a te retrage. Este un verb de construcție, pentru că practic tot ceea ce s-a citit astăzi în Evanghelie vom vedea că se sprijine pe două verbe, pe acest verb a te retrage și pe un alt verb, spune Mântuitorul, de fapt conține miezul, nucleul învățăturii mesianice, acela al pocăinței. Pocăiți-vă căci s-a apropiat împărăția lui Dumnezeu. Deci, retrageți-vă spre pocăință, cam așa s-ar traduce acum, metanoete în greacă, tradus motamo. Noi am tradus, dacă vreți, folosindu-ne de filiera slavonă, prin verbul sau prin substantivul pocanie, de fapt.
Nu se referă, a te pocăi nu înseamnă a părăsi, eu știu, o anumită confesiune creștină, îndreptându-ți pașii spre... Să se înțeleagă exact despre ce vorbim. Cităm pe Sfântul Evanghelist Matei. De când a ajuns în Galileea neamurilor, la Capernaum, a început Iisus să propovăduiască și să spună: pocăiți-vă că s-a apropiat împărăția cerurilor. Da, da. De fapt, metanoete înseamnă schimbați-vă sau înnoiți-vă mințile. Că asta este cu adevărat pocăința. Înnoirea modului de a gândi, exact, de a vorbi, de a acționa, schimbarea vieții. Exact. Care pocăință este un proces continuu. Exact. Apropo de schimbarea credinței, pocăință nu înseamnă să schimbi credința în care te-ai botezat, așa cum interpretează unii astăzi și au interpretat și altădată. Pocăința este un proces de foarte mare profunzime, de adâncime extraordinară. Sfântul Antonie cel Mare, pe care îl prăznuim în 17 ianuarie, deci nu mai este mult până atunci, spunea, l-a întrebat cineva: dacă Dumnezeu i-ar da o viață mai lungă, ce ar face? Și zice el cam așa, citesc din memorie: dacă Dumnezeu mi-ar da ani mulți de viață, aș învăța mai bine cum să mă pocăiesc. Acum înțelegem ce este pocăința. Metanoia aceasta, schimbarea modului de a vorbi, de a gândi, de a acționa, să mă pocăiesc, care este un proces constant. Pocăința nu încetează niciodată. Simplu fapt că ți-ai schimbat, să zicem, credința, nu înseamnă că te-ai pocăit. Nu, ci înseamnă că ți-ai trădat. Credința în care ai fost botezat, în care au trăit părinții, bunicii, strămoșii tăi și așa mai departe. Și aici ajungem deci la esența Evangheliei de astăzi. Iisus a început să propovăduiască și să spună: pocăiți-vă că s-a apropiat împărăția cerurilor. De fapt, Domnul Hristos preia această sintagmă de la Sfântul Proroc înainte mergător și botezător Ioan. Însă este, aș zice eu, o mică deosebire între pocăința pe care a propovăduit-o Sfântul Ioan Botezătorul și modul în care abordează Domnul Hristos acest îndemn la pocăință, acest sfat duhovnicesc. Pocăiți-vă poate însemna și o poruncă, de fapt nu doar îndemn sau sfat. Sfântul Ioan Botezătorul are acest îndemn la pocăință și cu oarece asprime duhovnicească. El spune așa: să nu credeți că puteți zice voi înșivă: părinte avem pe Avraam, că vă spun că Dumnezeu poate și din pietrele acestea să facă fiii lui Avraam. Și mai sus zice: pui de vipere, cine va arăta să fugiți de mânia ce va să fie? Faceți roadă vrednică de pocăință. Și mai jos zice: iată securea stă la rădăcina pomilor și tot pomul care nu face roadă bună se taie și se aruncă în foc. Mesajul era foarte direct și aspru totodată. Mesajul Mântuitorului este cu blândețe, potrivit cuvintelor sale: fericiți cei blânzi, că aceștia vor moșteni pământul. Pocăiți-vă că s-a apropiat împărăția cerurilor. Da. Spune Mântuitorul la un moment dat, în predica de pe munte, că nimeni nu pune un vin nou în burdufuri vechi, pentru că vinul fiind vârtos, vin puternic, riscă să compromite, să spargă burdufurile vechi. Se referă tocmai la învățătura aceasta nouă a Evangheliei, care nu poate să fie așezată, eu știu, într-o viață veche, într-o viață deprimată, într-o viață... Ca și peticul nou la haina veche. Exact. Va rupe haina veche. La o viață bolnavă. Da. Mă refer la constituția interioară, sufletească a omului, ci automat, ca să primești învățătura cea nouă, puternică, vârtoasă, plină de vervă, ai nevoie de o adaptare a ființei, de o schimbare interioară, realmente asta totală. Pocăința, sigur. Da. Exact ce se întâmplă la botez, de fapt, că botezul este o arătare pe din afară a ceea ce se întâmplă în interior. Ieri m-am îngropat cu tine, Hristoase, moare omul cel vechi din mine, Adam cel supus poftelor, stricăciunii, înșelării demonice,
și astăzi, în același timp, ieșirea poruncului din apă vorbește despre această dobândire a noului statut, adică eu nu mai sunt Adam cel vechi, sunt Adam Cum cel spune nou. Sfântul Apostol Pavel, devenim frământătură nouă. Exact. Da, este formidabilă această exprimare și ne aduce în atenție faptul că există o legătură, vedeți, între lumina botezului și lumina Evangheliei. Și Evanghelia e lumină. Luminează viața, luminează mintea noastră, sufletul nostru, ne învață să ne trăim altfel viața pe care ne-a dăruit-o Dumnezeu. Este o legătură indisolubilă. De aceea la botez se zice, dă mie haină luminoasă, dătătorule de lumină. Da. Ne îmbrăcăm în lumina, în haina luminoasă a botezului, ca să trăim după aceea toată viața în lumina Evangheliei Domnului nostru Iisus Hristos. Și astfel ne expune Domnul Hristos aici și tema centrală a propovăduirii sale, care este împărăția lui Dumnezeu. Pentru eventualii curioși aș putea să spun că această sintagmă a împărăției lui Dumnezeu, pe care Sfântul Evanghelist Matei o numește și împărăția cerurilor, pentru că vorbea pentru iudei și nu înțelegeau foarte bine la ce făcea referire. Împărăția lui Dumnezeu apare în Noul Testament de 122 de ori, din care de 99 de ori numai în Evangheliile sinoptice, adică la Matei, Marcu și Luca. Ea devine acum tema centrală a acestei Evanghelii, pentru că dacă am primit haina cea nouă și luminoasă a botezului, trecem sub lumina Sfintei Evanghelii, așa cum frumos, foarte minunat, profund, extraordinar vorbește Sfântul Apostol și Evanghelist Ioan în prologul Evangheliei sale, în capitolul 1, că Hristos devine lumina cea adevărată care ne oferă și nouă această lumină pentru a putea intra în împărăția lui Dumnezeu, care este împărățirea luminii, a dragostei, a păcii. Mă bucur că ați anticipat faptul că săptămâna viitoare, pe data de 17 luna curentă, îl vom prăznui pe Marele Anahoret, pornind de la verbul a te retrage, anahoreo. Marele Anahoret, un pionier al monahismului răsăritean și nu numai, pe Sfântul Antonie cel Mare. Aș dori câteva clipe să acordăm ca subiect de discuție vieții și implicațiilor duhovnicești ale acestui sfânt, pentru că să știți că este foarte iubit astăzi și la Facultatea de Teologie în sânul teologilor, a tinerilor teologi studenți, foarte, foarte iubit Sfântul Antonie cel Mare. Nu a fost, să spunem, chiar așa un călugăr cum întâlnim astăzi. A fost călugărul vremii sale. Călugărul vremii sale, pentru Sigur că era altcumva înțeles monahismul în secolul al IV-lea. Vorbim despre perioada 251-358, cam așa ar fi localizată. 56, da. Viețuirea Sfântului Antonie cel Mare. Sfântul Atanasie cel Mare, arhiepiscopul Alexandriei, biograful său, care a și consacrat câteva pagini memorabile în cartea Viața și petrecerea Sfântului Antonie cel Mare, spunea despre faptul că la vârsta de 18 ani, aflându-se într-o biserică, ascultând Evanghelia citită în cadrul Sfintei Liturghii, credea că Mântuitorul însuși a vorbit prin cuvintele direct lui. Da, prin cuvintele adresate de fapt tânărului bogat. Dacă vrei să fii desăvârșit, adică să intri, cum spuneați dumneavoastră, în această perspectivă a înveșnicirii în împărăția cerurilor, vinde toate câte ai, împarte bănuțul săracilor, apoi vino și urmează mie și vei avea comoară în ceruri. Din momentul acela, Sfântul se retrage, anahoreo, iese din câmpul bătăliei, să spunem, trupești și intră într-o nouă dimensiune, în această ascensiune spre veșnicie. Mă bucur că spuneți că Părintele Antonie cel Mare este iubit și la facultățile de teologie și mi-aduc aminte că era iubit și în trecut. Deși nu se știau foarte multe despre el, totuși, mitropolitul Nicolae Corneanu
i-a dedicat o teză de doctorat. Părintelui Antonie cel Mare, începuturile monahismului ortodox în părțile pustiului egiptean. Deci el, dacă a adus ceva nou Părintele Antonie, este faptul că a ieșit din tiparele monahismului de atunci, monahismului urban, să zicem. El s-a retras, așa se retrăgeau atunci iubitorii de Hristos, la marginea localităților și trăiau într-un fel de adăposturi improvizate, colibe să le zicem. Dar prin Sfântul Antonie cel Mare începe această retragere a îngerilor în trup, a monahilor, celor care doreau să trăiască viața adevărată în Hristos, în retragerea în pustiu. Și el este primul care face acest lucru și se retrage în vreo 3 locuri din părțile Egiptului răsăritean și Dumnezeu i-a dăruit o vârstă înaintată, dar chiar și a devenit un avă, un povățuitor, un îndrumător duhovnicesc pentru foarte, foarte mulți monahi din vremea respectivă, inclusiv Sfântul Atanasie cel Mare, pe care l-a și încurajat în vremea persecuțiilor declanșate de împăratul roman al vremii. Smerenia Sfântului Antonie cel Mare se vede și din faptul că a cerut celor 2 ucenici ai săi să nu divulge locul în care el va fi înmormântat, dar se pare că locul a fost chiar sub biserica mănăstirii pe care a întemeiat-o și care este, din câte știu, cea mai veche din lume. Și încă ceva, poate că sunt interesați eventualii urmăritori ai noștri din această seară, un fragment din moaștele Sfântului Antonie cel Mare se află și la Biserica Sfântul Anton, așa se numește, Curtea Veche, biserică domnească de la București, care este în imediată apropiere a Pieței Unirii de la București. Și am fost de câteva ore acolo și am văzut un ocean de evlavie al bucureștenilor față de acest Sfânt Părinte, pe care nu-l confundăm cu Sfântul Anton de Padova, de bună seamă, trăitor cu 700 de ani mai târziu. Sfântul Antonie cel Mare avea foarte mulți prieteni, în speță din rândul tinerilor, și îmi vin în minte cuvintele unei apoftegme, este puse pe seama Sfântului Antonie. Da, păi scrierile sale nu prea se găsesc, s-au descoperit vreo 7 scrisori făcute de cineva, da, dar s-au transmis foarte multe învățături prin viu grai. Prin viu grai. Și le spunea așa, referindu-se la cei 4 prieteni ai slăbănogului care... Știți, de la Capernaum. Sigur, încurajați de dragostea aceasta aprinsă față de prietenul suferind, au demontat acoperișul casei, coborându-l pe cel suferind înaintea Mântuitorului. Și zice, vezi, cei 4 prieteni ai slăbănogului l-au condus la Hristos. Prietenii tăi, unde te conduc? Foarte interesant. Da, minunată interpretare. Foarte interesant, da. Și foarte actuală. Da. Da, deci despre Părintele Antonie s-au transmis foarte multe învățături prin viu grai și este considerat împreună cu Sfântul Pahomie, desigur, întemeitorul monahismului ortodox. Părinte Vicar, cu permisiunea Sfinției voastre, vreau să îi invit pe telespectatorii noștri la un alt soi de dezbatere. Aveți înaintea dumneavoastră o carte roșie. Ca sângele martirilor din asta vreau să spun, decembrie 89. Care ne vorbește și despre sânge, dar care în egală măsură ne vorbește despre 2 simboluri definitorii pentru identitatea spiritual națională a poporului român, despre cruce și despre tricolor. Vă rog să ne dezvăluiți ce se află în această carte, al cărei autor sunteți însăși Sfinția voastră. Da, este destul de dificil să prezint în câteva cuvinte conținutul acestei cărți. Ceea ce trebuie să spun este faptul că am simțit nevoia de a o scrie, pentru că este prima încercare de acest fel din Biserica Ortodoxă Română. Și în ultimii ani am mai citit pe aici pe acolo anumite opinii cum că slujitorii ai Bisericii Ortodoxe Române nu s-ar fi implicat în Revoluția
din decembrie 1989. Prin această carte am dorit să aduc în atenție faptul că mii de slujitori ai Bisericii Ortodoxe Române au luat atitudine foarte curajoasă împotriva regimului comunist ateu după anul 1948 și mii dintre ei au fost persecutați, prigoniți, aruncați în temnițe. Unii au murit în temnițe, cum este părintele profesor Ilarion Felea de la Arad, că nici până astăzi nu îi se cunoaște mormântul. Deci am făcut o primă introducere cu aceste aspecte. După aceea am trecut în revistă momentele fierbinți ale Revoluției din decembrie 1989 de la Timișoara și faptul că foarte mulți preoți, despre care nu s-a știut, preoți ortodoxi români din Timișoara, au fost în rândurile și în fruntea protestatarilor încă din data de 16 decembrie. Chiar pe copertă este preotul Ioan Mura, care ține tricolorul în mână, preotul Ioan Mura de la Calacea. De asemenea, preoți care au urcat în balconul operei, care au făcut slujbă de pomenire pentru eroii martiri în 20 decembrie. Deci Ceaușescu nu căzuse. Și alte asemenea aspecte, preoți de la Arad, de asemenea, care s-au remarcat în zilele Revoluției înainte de căderea lui Ceaușescu, că aici este aspectul cel mai important. De asemenea, când am fost în Germania, am cercetat două ziare foarte citite în Germania, Frankfurter Allgemeine Zeitung și Süddeutsche Zeitung, din care de asemenea am cules foarte multe informații despre Revoluția din decembrie 1989. Și un capitol special este dedicat Catedralei Mitropolitane din Timișoara, pentru că trebuie elucidate aspectele legate de catedrală în zilele Revoluției, întrucât circulă tot felul de opinii, de păreri, unele pertinente, altele deplasate. Și am cercetat foarte multă bibliografie de specialitate ca să vedem cum s-au derulat lucrurile și dacă chiar au fost omorâți 30 de copii sau tineri sau și copii și tineri, așa cum circulă, fără a se găsi un document scris cu acest lucru, circulă prin gura multora aspectele acestea. Și pe lângă asta am vorbit despre părintele Constantin Jinga, împușcat în Revoluție, și am luat un interviu unui revoluționar de frunte al Timișoarei, Ioan Savu, care la rândul său mărturisește că a văzut și a colaborat cu preoți în zilele Revoluției din decembrie 1989. Părintele mitropolit Ioan al Banatului a deschis cartea aceasta cu, să-i spunem, un cuvânt înainte, intitulat Cu Sfânta Cruce la Revoluție, în care, printre altele, scrie așa: fără această carte nu se va putea răspunde unde au fost preoții bănățeni în acele zile, alături de fiilor duhovnicești sau nu. Această carte va răspunde afirmativ și va arăta încă o dată că acolo unde este turma este și păstorul. Da, foarte interesant și foarte adevărat, pentru că, iată, biserica este prezentă și atunci când curge sânge, nu doar când curg lacrimi. Da, și dacă îmi permiteți, am așezat în carte și documente elaborate de preoți în zilele Revoluției, inclusiv fotografii din vremea aceea cu acești preoți tineri curajos, iată, manuscris cu discursul susținut de preotul Stelian Borza atunci în balconul operei. Urme de gloanțe în Catedrala Mitropolitană se păstrează și astăzi. Cine este curios poate să meargă să le vadă. Da, sunt o memorie vie a ceea ce s-a întâmplat în decembrie 1989, când, cred că după 45 de ani, pentru prima dată s-a rostit, eu cred că este cel mai frumos cuvânt, după cuvântul dragoste sau iubire, și anume cuvântul libertate. Și există Dumnezeu. Sigur că a fost o revoluție creștină și acest aspect l-am prins în această carte. Foarte, foarte bine. Și Tatăl nostru, crezul, colinde, există Dumnezeu. Ce vrem mai mult? În genunchiere cu sute de mii de oameni cu față spre catedrală? Așa, te cutremuri.
cutremurător este. Cred. Da. Îi invităm pe telespectatorii noștri să procure cartea și să o citească cu mult suflet, pentru că este o carte de suflet, scrisă din suflet pentru suflete. Părinte Vicar, aș vrea să le spun telespectatorilor că sunteți și un foarte, foarte bun cunoscător al limbii germane. Ați avut și o bursă de studiu în străinătate, în lumea germanisticii. Ați participat de multe ori la sesiuni de comunicări, mese rotunde, simpozioane, conferințe internaționale în țările acoperite de spațiul lingvistic german, Germania, Austria, Elveția. Prin urmare, vreau să vă mulțumesc în primul rând pentru prezentarea aceasta nemțească, germană a exegezei biblice, pentru că întotdeauna la dogmatică, atunci când familiarizăm un pic studenților intrați în anul întrei cu ce se mănâncă în ghilimele disciplina noastră, facem recurs la Cartea Cărților, că aici ăsta este izvorul, nu se poate altfel. baza. Fără Biblie nu se poate. Sigur că da. Așa cum îi îndemnăm și pe credincioși totdeauna să citească, să citească Sfintele Evanghelii, Sigur cum spune că și Mântuitorul, că socotiți că în ele avem cu adevărat viață veșnică. Sigur că da. Vă mulțumim pentru faptul că ați ales să fiți în seara aceasta împreună cu noi. Cu bucurie. Dumnezeu să vă răsplătească în mit osteniala și dăruirea. Până la o nouă revedere, iubiți telespectatori, vă îmbrățișăm cu toată dragostea și vă dorim să aveți parte numai de bine. Dumnezeu să ne ajute tuturor. Amin.